De la zero la cursanți, cum să-ți lansezi cursul online, folosind un sistem simplu în 3 pași, fără să vinzi ieftin și fără să depinzi de mii de urmăritori. Este pentru prima dată când fac acest webinar, aceste slide-uri și cei care ați mai participat nu le-ați mai văzut pentru că am schimbat slide-urile. În mod normal era de la 0 la cursanți în 30 de zile, dar știu că nu toată lumea vrea să lanseze în 30 de zile și atunci am păstrat doar de la 0 la cursanți. Și acum, hai să vedem pentru cine este acest webinar. În primul rând, pentru autorii de cursuri online. Este vorba despre lansarea de cursuri, deci clar, pentru autorii de cursuri online. Pentru experți, psihologi, traineri, antrenori, consultanți, terapeuți, oameni care vând unul la unul. Da? Dacă ești, nu știu, terapeut și vinzi unul la unul, poți să te extinzi în online și să lucrezi cu o grupă de, nu știu, 10, 5, 10, 20 de oameni. Deci, efectiv, în același timp, să lucrezi cu mai multă lume. De fapt, ce se întâmplă? În general, oamenii trec la partea asta de cursuri când nu mai fac față ori 1 la 1, deci nu mai fac față 1 la 1, ori efectiv vor să dea mai departe din ce știu ei. Pentru că nu trebuie să fie neapărat partea asta de 1 la 1, de exemplu, eu făceam animații video și nu învățam pe nimeni 1 la 1 să facă animații, dar la un moment dat m-am dus în direcția asta și i-am ajutat și pe alții să facă animații video. Și acum sunt curios dacă puteți în maxim un minut să scrieți pe chat din ce domeniu veniți sau ce vreți să faceți. Că mă gândesc că ați venit la o lansare să vedeți cum se lansează un curs, vreți să lansați un curs, cu siguranță. Dar hai să vedem pe ce nișă, în ce domeniu. Scrieți repede pe chat ca să nu stăm foarte, foarte mult. Hai că suntem aproape 30 de persoane, scriem repede. Educație, ok. Marketing, Irina, ok. Partea asta de marketing chiar se caută destul de mult. Antrenor de fitness. Da, știu că multă lume merge, uite și pe partea asta de fitness, multă lume merge către online. Știu persoane care învață online sau fac exercițiile și au un trainer online. Spiritualitate, dezvoltare personală, NLP, marketing, psihologie. Ok, deci suntem din destul de multe domenii. Bun, bun. Ce o să vedeți aici funcționează cred că funcționează pentru toți care ați venit, dar asta o să decideți voi la final. Acum, ce o să învățați? Sistemul în 3 pași, da? Cum se poate face lansarea asta în 3 pași. De ce modelul de cursuri ieftine te ține blocat? Probabil cine mă mai urmărește în online ați văzut că eu vorbesc destul de mult și de partea asta de cursuri ieftine, pentru că atunci când vrei să lansezi un curs, te gândești automat la un curs ieftin, de, nu știu, 100 de lei, 100 de euro. Nu contează că e 100 de lei sau 100 de euro, tot ieftin este. Și aș vrea să cumva să vă orientați către alte cursuri, dacă vreți să faceți și bani și dacă vreți să ajutați persoanele respective. Pentru că, vă spun sincer, cu un curs de 100 de lei nu ajuți pe nimeni. Ai impresia că ajuți, pe tine nu te ajuți că bani nu faci, din cursul respectiv trebuie să vinzi foarte multe, iar pe cursant din nou nu-l ajuți pentru că nu îl parcurge, că a fost ieftin. Ce înseamnă cu adevărat un curs premium? Ce faci dacă nu ai audiență? Capcanele mentale care sabotează lansarea și un bonus la final. Cred că știți când v-ați înregistrat, era vorba și de un bonus. Unii deja probabil l-ați văzut pe e-mail, ceilalți o să-l primiți aici direct pe chat. Acum,
Câteva, câteva lucruri despre mine, o să fie totul foarte pe scurt. Numele meu este Sorin Crișan pentru cei care nu mă cunoașteți. Nu sunt aici ca un expert de pe internet, nu am citit o carte despre cum se lansează cursuri online și acum vreau să vă învăț și pe voi. Sunt aici pentru că am fost în locul vostru, am fost la astfel de webinarii, am vrut să lansez și am lansat un curs online. Iar din acest curs am încasat peste 50.000 de euro. Este vorba de Academia de Animație, unde învățam pe alte persoane care își doreau să devină freelancer sau să învețe să facă animații video, pentru că veneau din diferite domenii sau cum să vă spun, oameni care își doreau să devină freelancer, oameni care aveau nevoie să învețe animații pentru că aveau nevoie de un alt job, oameni care erau la un job și la jobul respectiv firma le plătea cursul ca să învețe partea asta de animație. Deci tot felul de cursanți am avut. Ce o să vedeți în acest webinar este un sistem real, testat. Deci l-am testat în Academia de Animație și se poate adapta la orice curs. Să nu rămâneți blocați că da, dar tu ai făcut un curs de animație, la tine a funcționat, eu fac curs de fitness și la mine nu funcționează, că la mine e altfel. Nu, e total greșit. Cursuri sunt în absolut orice domeniu. Dacă o să căutați pe net, dacă nu găsiți în România, găsiți afară, dar tot găsiți cursuri. Deci nu o să fiți prima persoană care face cursul respectiv. Dețin și agenția Video Story, unde am livrat peste 7.000 de videouri. Am lucrat cu peste 200 de antreprenori din România, peste 5.000 de freelanceri și antreprenori din întreaga lume. Asta pentru că am început undeva din 2010 să fac asta, partea de animații și inclusiv partea de marketing. Bineînțeles, am lucrat cu mai multe persoane de afară pentru că în 2010, când am început să fac videouri, în România nici nu se știa ce sunt alea videourile, deci nu era cerere. Acum este o cerere mult mai mare. Ok, așa arată o lună din programul meu, Academia de Animație. Aici este un tabel, așa ar trebui să aveți și voi. Este un tabel când lansați cursul ca să știți ce se întâmplă acolo. De exemplu, aici e un tabel simplu, nume, e-mail, telefon, dacă a răspuns, n-a răspuns, dacă e calificat, nu e calificat, dacă a participat la Zoom sau nu a participat și dacă a cumpărat sau nu. Și mai departe este integral, mai erau și rate, dar nu le-am mai trecut aici. Am avut 20 de persoane care s-au înscris într-o lună să discute cu mine unul la unul pentru a primi mai multe detalii despre Academia de Animație. Și aici puteți să vedeți câți au răspuns. Din 20 de persoane, 4 nu au răspuns, după aia câți au fost calificați, pe urmă câți au venit pe Zoom. De fapt, pe Zoom am avut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 persoane și au cumpărat 4, 50%. Deci am stat 8 ore pe Zoom sau aproximativ 8 ore pe Zoom și am vândut de 4.200 de euro. Deci cam așa funcționează partea asta de cursuri ce o să învățați aici. Deci nu cursuri ieftine. Poate să fie o lună și ca și aceasta, unde nu am promovat nimic, au venit ei către mine, 2 persoane, amândoi au cumpărat 2400. Și cred că am scos din slide-uri, erau mai multe slide-uri, dar n-are rost că nu e vorba despre asta. Acum, majoritatea experților creează cursuri fără să aibă un sistem de vânzare, copiază modele de cursuri ieftine, investesc luni de zile în conținut și apoi se întreabă de ce nu cumpără nimeni. Și nu așa se face. Nu stăm să înregistrăm un curs de 40 de ore și după aia vedem oare funcționează sau nu funcționează cursul respectiv. Pentru că e foarte multă muncă în spate, poate mai plătești și echipe și nu e ok. Și de ce eșuează foarte multă lume? Pentru că încep cu platforma, nu cu sistemul. La început nici nu te interesează nicio platformă. Mulți mă întreabă, dar unde îmi pun cursul? Ce curs? Ce? Nu trebuie să-l ai înregistrat înainte. Și pe urmă
poți să-l pui pe Google Drive dacă vrei și dai un link de acolo. Nu asta este important, pentru că degeaba ai nu știu ce platformă, sunt o grămadă de platforme, dar nu asta este baza. Pe urmă, fac 40 de ore de video înainte să valideze cererea. Noi nici nu știm dacă cineva ar cumpăra cursul nostru, dar l-am înregistrat, totul este perfect, că așa considerăm noi că ar trebui să fie. Și când începem să discutăm cu potențialii clienți, vedem că de fapt ei au alte probleme. Și avem 40 de ore de conținut inutil, nu ajută pe nimeni. Ca să nu mai vorbim că să stai 40 de ore să te uiți la conținut este destul de mult. Se concentrează pe conținut, nu pe mecanism, evită vânzările 1 la 1. Să știți că prin vânzările 1 la 1 este cel mai simplu să vă vindeți cursul, este cel mai simplu să vedeți care sunt problemele cursanților, în rest sunt doar povești. Inclusiv o întâlnire din asta pe Zoom nu se compară, o să vedeți la întrebări, că nu o să fie foarte multe întrebări. Deci nu se compară cu câte întrebări și ce se discută la o întâlnire 1 la 1. La o întâlnire 1 la 1 omul ți se deschide, pune întrebări, poți să-i dai răspuns, poți să ajustezi ce faci tu în curs încât să fie pe ce vor ei. Nu facem cursul doar că ne-am gândit noi că așa trebuie făcut și asta e. L-am înregistrat tot și vedem ce o să fie. Deci, întâlnirile astea 1 la 1, încercați să nu fugiți de ele pentru că, efectiv, aici este informația și tot aici sunt și banii, la întâlnirile 1 la 1. Nu lipsa de informație îi blochează pe majoritatea, ci lipsa unui mecanism clar de monetizare. Deci trebuie să știi exact ce ai de făcut din punctul A în punctul B. Da? Trebuie să ai o hartă. Asta o să primiți azi. Nu o să primiți o formulă magică prin care, nu știu, apăsați 3 butoane în ChatGPT și gata, ați lansat cursul, de mâine încep să curgă bani. Nu asta o să primiți. O să primiți sistemul pe care l-am folosit eu, sistemul pe care îl folosesc și alți autori de cursuri. Același sistem pe care o să vi-l arăt aici, am un coleg în alt program, vinde de 40.000 de euro pe lună. Exact cu același sistem. Depinde foarte mult câți bani bagi în reclamă, cât de mult te implici, dar sistemul este același. Și este sistemul pe care îl folosesc majoritatea în România, majoritatea afară, pentru că ăsta funcționează cel mai bine. Bun, de ce modelul de cursuri ieftine ne ține blocați? Păi, de exemplu, dacă vrem 5.000 de euro pe lună și avem un curs de 100 de euro, o conversie bună este de 1%. Și avem nevoie de 50 de vânzări pe lună. 50 de persoane să vină să ne cumpere cursul în fiecare lună ca să putem să facem 5.000 de euro. Acum, vreau să scrieți pe chat câți dintre voi puteți să ajungeți la 5.000 de oameni noi pe lună. Deci, efectiv, 5.000 de oameni să vă vadă oferta, nu reclama. Nu punem un Reels și ne certăm în Lidl și îl văd 50.000 de oameni, că e egal cu 0. Efectiv, aveți o pagină de vânzare și acolo aduceți 5.000 de oameni. Nicoleta, greu 5.000. Știu. E foarte greu. Deci e foarte greu 5.000. Deci cam asta este la cursurile ieftine. Și poate mulți ar spune, nici măcar nu este ieftin la 100 de euro. Să o vadă, se poate să cumpere, e o rată de 1-10%. Nu știu ce să zic de rata aia de 10%. Modelul ieftin înseamnă volume mari, deci ai nevoie de foarte mulți oameni, mulți bani în reclamă, trebuie să rulezi reclamă constant. Costurile, clar că sunt destul de mari,
pentru că reclamele la rândul lor sunt tot mai scumpe. Marja de profit este mică dacă ai și filmat, ai mai și plătit pe cineva, din 100 aia de euro încă mai trebuie să scazi. Concurența este mare, multă lume aruncă cursuri online, dar mai avem și platforme, Udemy și nu știu să vă spun acum, dar mai sunt și alte platforme care vând cursuri de la 10 euro la 50 de euro. Și e obositor. Dacă o să mergeți pe direcția asta, o să vedeți că este obositor. Și la un moment dat o să vă aduceți aminte de acest webinar și o să doriți să schimbați traiectoria. Cu cât prețul este mai mic, cu atât trebuie să fii mai bun la marketing. Cu cât prețul este mai mic, te diferențiezi de ceilalți prin preț și atât, din păcate. Dacă vinzi un curs la 1000 de euro, și eu asta aș vrea să vindeți, cursuri la 1000 de euro, ai nevoie de 5 clienți. 5 apeluri bine calificate pot fi suficiente. Acum, preferați 50 de tranzacții pe lună sau preferați 5 persoane cu care să discutați? Ok, nu o să fie 5 și 5. Ați văzut și la mine. Erau 8 și au cumpărat 4. A fost o conversie de 50%. Dar sunt care au conversii de 70-80%. Sunt care au și mai mici, într-adevăr. Dar nu mai ai nevoie de volumul ăla foarte mare de trafic. Asta este diferența. Când vinzi ieftin, piața te compară, când vinzi premium, piața te alege, pentru că mai sunt și mesajele din spate. De obicei, cine vinde cursuri ieftine nici nu apar pe reclame. Reclamele în mare parte sunt făcute de cineva sau sunt făcute de ei, dar nu apare autorul. Sebi, cum schimbi valoarea aia de la 500 de lei la 5000 de lei? Doar din pix? Cum faci ca să valorezi atât? Că practic vorbiți de același curs. Nu vorbesc de același curs, Sebi. Eu îți spun să nu faci cursuri la 100 de euro. Nu poți să schimbi din pix în loc de 500 de lei să pui 5000 de lei și să te aștepți să curgă vânzările. Deci nu funcționează așa. Trebuie să dai valoare de 5000 de lei, nu de 500 de lei. La 500 de lei ai un curs înregistrat de o oră, 10 ore sau 50 de ore de cât vrei tu să-l faci și cam atât. Da? Și ți-a răspuns Marian un pic mai jos, ai nevoie de o poveste ca să vinzi la 5000 de lei. Nu doar un curs aruncat pe net. Ai nevoie de o poveste, ai nevoie să fii acolo lângă cursant, ai nevoie să treacă printr-o transformare cursantul respectiv, să te asiguri că efectiv l-ai ajutat cu acel curs. Acum, curs ieftin versus curs premium nu este doar despre preț. Cursul ieftin consumă informație, acces pentru toți, fără filtrare, automat, mult conținut, client pasiv, rezultate spre zero, feedback-uri puține. La cursul ieftin, dacă nu mă înșel, sunt ceva statistici, din 100 de persoane, undeva la 1 sau 2 persoane ajung la final. Deci efectiv să treacă prin tot cursul. Cam asta este rata de, nu știu, 1-2%. Vă dați seama. Majoritatea îl cumpără, nici măcar nu-l mai deschid niciodată. Și vă spun pentru că am cumpărat și eu astfel de cursuri. Acum vreo 3 săptămâni am cumpărat o carte la 35 de lei, un e-book, nici nu l-am mai deschis. Trebuie să văd pe unde îi. Am zis că o să-l citesc într-o zi, că e o carte de, nu știu, 100 și ceva de pagini sau 200 de pagini. Nu știu ce să zic. Probabil o să-l citesc. O să-l citesc. Cursul premium produce transformare, acces pentru cei care sunt potriviți pentru cursul nostru. Pe urmă facem o selecție ca să-i luăm pe cei potriviți, claritate și progres, client implicat,
rezultate, feedback, da? Primim recomandări. Asta se întâmplă la un curs premium. Deci este o diferență. E foarte important ce și dai la om. Deci, repet, nu din pix, din 500 în 5000, că nu funcționează. Majoritatea experților cred că trebuie să ofere cât mai mult conținut ca să justifice prețul. Aici iar este o capcană. Dar adevărul este că oamenii nu plătesc pentru volum. Plătesc pentru rezultat. Asta e diferența. Degeaba îmi spui că îmi vinzi un curs cu 50 de ore, că efectiv mi-ai blocat creierul când aud 50 de ore, când naiba mă uit eu la 50 de ore, că nu am timp să mă uit la el. Deci aici apare problema. Trebuie structurat, eu am mai spus asta, deci trebuie structurat încât conținutul să fie cât mai puțin, cât mai comprimat, dar în același timp să-și facă treaba, omul să treacă printr-o transformare. Cu cât este mai puțin, cu atât o să, o să-l parcurgă. Cu cât videourile, dacă aveți videouri înregistrate, da, poate să fie un program cu live-uri, cu tot, dar să aveți și live-uri și videouri înregistrate. Ei, cu cât videourile respective sunt mai scurte, cu atât o să le urmărească. Dacă este un video de o oră, nici nu mai știe unde a rămas pe video respectiv. Nici nu-i vine să se apuce de el când vede cât de lung e. Dacă i-ai dat un video scurt de 5 minute, este altceva. Ok, hai că mă uit la 2 videouri de 5 minute și mă mai uit și mâine, că știu unde am rămas. Deci, foarte important cum îl structurați. Acum, sistemul în 3 pași este în felul următor. Prima dată trebuie să atragem lead-uri. Astea pot să fie prin reclamă. Eu chiar recomand să fie prin reclamă. Poate să fie audiență existentă dacă avem deja urmăritori, conținut strategic, comunitate. Dacă nu atragem lead-uri, deci persoane care sunt interesate de ce oferim noi, putem să avem cel mai bun curs. Deci, efectiv, bine, oricum nu există cel mai bun curs, dar să presupunem că ar exista cel mai bun curs, dacă nu ți-l vede nimeni, dacă nimeni nu-ți vede oferta, este egal cu 0. Ca și cum ai avea cel mai șmecher magazin din oraș, dar e pe o stradă undeva unde nu circulă nimeni, nu știe nimeni de el. Deci cam asta este cu partea asta de lead-uri. Cu cât aduce mai mulți oameni în magazin, da? Sau pe pagina cu oferta noastră, cu atât o parte din ei o să aleagă să fie clienții noștri. Deci primul pas este atragerea de lead-uri. Este foarte, foarte importantă. Acum, vă spun sincer, pe partea de organic o să funcționeze la foarte puțină lume. La persoanele care deja au o audiență mare, la persoanele care sunt pe o nișă unde, nu știu, probabil fashion, dezvoltare personală, dacă postez de ceva timp. Nu toate domeniile merg foarte bine pe organic. Pe urmă, avem lead-uri, eu le-aș duce către un webinar. Exact cum ați venit voi aici, aș face un webinar. Asta ar fi pasul 2. Trebuie să avem un webinar unde încălzim oamenii, unde pot să vadă cu ce ne ocupăm, pot să vadă cu ce putem să-i ajutăm, pot să ne vadă pe noi, pot să vadă dacă rezonează cu noi. Toate astea sunt foarte importante. Pentru că aici se stabilește încrederea, claritate și potrivire. Printr-un simplu webinar de o oră, 2 ore, pentru că omul a venit și a stat cu tine în webinar, poate să decidă dacă dorește să lucreze cu tine sau nu.
În schimb, dacă vede un Reels de 30 de secunde, nu înțelege mare lucru. Nici nu o să aleagă să lucreze cu noi dintr-un Reels de 30 de secunde. Sunt bune Reels-urile? Da, sunt bune. Dacă sunt făcute bine, sunt foarte bune și astea. Dar omul are nevoie să petreacă mai mult timp cu noi. Cu cât petrece mai mult timp cu videouri, cu webinarii live, cu, nu știu, e-book-uri, mini-cursuri gratuite sau orice îi dăm noi, cu atât se apropie de noi și la un moment dat, dacă îi place ce îi oferim, va deveni clientul nostru. Deci, țineți minte că aceste webinarii sunt foarte bune, după care vânzarea 1 la 1. Aici calificăm clientul, înțelegem nevoile și vedem dacă există o potrivire. Acum, eu am scurtat pașii ăștia, 1, 2, 3, da? Atragere de lead-uri, webinar, vânzare 1 la 1. Bineînțeles, atragi lead-uri, sunt mai multe modalități. Una dintre ele este să-i atragi direct către un webinar. Poate să fie un e-book, poate să fie un mini-curs gratuit, poate să fie un video. Trebuie să-și lase adresa de e-mail și număr de telefon, de exemplu, ca să poată să vadă video. Deci sunt multe modalități de atragere de lead-uri. Dar ce trebuie să știți că din toate aceste modalități, cel mai bine este să-i duceți la un moment dat către un webinar unde să le explicați ce faceți voi și cum puteți să-i ajutați. Și din webinar, recomandarea mea, dacă vindeți la 1000 de euro, este să nu vindeți în webinar. Pentru că oamenii mai au întrebări. Întrebări pe care nu le pun în chat. Nu mai vorbesc să deschidă microfonul și să întrebe. Și atunci te duci la o întâlnire 1 la 1 cu ei, unde discuți mult mai mult. Vezi exact care sunt problemele. Vezi dacă programul tău poate să îl sau să o ajute. Zicea cineva de fitness. Ok. Ea a văzut un video, i-a plăcut, a venit la un webinar, dar mai are întrebări. Întrebări pe care nu o să le pună pe chat. Pe partea de fitness și un subiect mai sensibil, un pic, dar la întâlnirea 1 la 1, cu siguranță o să vină și o să pună toate întrebările. Oricât ai încercat să explici în live, nu este același lucru cu ce se întâmplă la întâlnirea 1 la 1. Repet, acolo omul se deschide, pune toate întrebările, pentru că vrea să știe dacă se justifică să-ți dea banii sau nu. Și tot acolo trebuie să vezi dacă omul este potrivit să lucreze cu tine. Dacă poți într-adevăr să-l ajuți. Uite, de exemplu, eu nu am un curs, deci la final să nu vă așteptați să vă vând ceva curs despre cum să faceți cursuri, că nu există. Eu ofer servicii pe partea asta de cursuri. Ei, dacă la final vii la o întâlnire 1 la 1 cu mine și vrei să vinzi un curs de 100 de lei, nu pot să te ajut. Oricât de mult mi-aș dori, eu nu cred în varianta asta de 100 de lei la cursuri și nu am cum să te ajut. Poate îți dau ceva sfaturi, dar cam atât. Mai mult, nu am ce să fac. Și au fost oameni pe care i-am refuzat pentru că erau fixați pe cursuri ieftine, ceea ce nu fac. Pentru că nu cred în ele, nu cred că chiar poți să educi oamenii sau poți să le oferi o transformare prin cursul respectiv, iar tu ca și autor nu prea ți se justifică când vorbim de bani. Da, sper că s-a înțeles. E ok? Așa e, dar știu cum e să dai de oameni care cumpără și nu sunt implicați și ajut și tu să fii vinovat că el a dat atâția bani, dar dacă dă 1000 de euro nu mai are acea părere de rău că a cumpărat.
Oricât l-ai calificat, tot ajungi la cei cursanți, dar na. Deci Sebi, acum, trebuie să mai înțelegeți un lucru. Voi trebuie să vă faceți treaba voastră. Deci tu ca și autor de curs trebuie să-ți faci treaba ta încât omul respectiv să aibă tot suportul necesar pe care i l-ai promis, dar nu ține doar de noi să treacă prin transformarea respectivă. Dacă omul respectiv nu vine la webinariile live, da? Pentru că un curs premium de 1000 de euro ar trebui să conțină și webinarii live, cel puțin o dată pe săptămână, să fie pe 2-3 luni de zile. Dacă omul nu-ți vine la întâlnirile live, dacă nu este interesat, asta e problema lui. Deci noi facem tot ce putem, suntem acolo pentru el, avem suport, poate să ne scrie. Așa eram și eu în Academia de Animație. Aveam webinarii săptămânale, aveai numărul meu de telefon, aveai e-mailul meu, aveai contul de Facebook. Deci nu exista. Puteai să iei legătura cu mine oriunde. Dar dacă tu nu îți dai interesul, îmi pare rău, dar nu ține doar de mine. În acest proces sunt două persoane. Tu ca și autor, el ca și cursant. Nu ești doar tu. Deci Sebi, da, o să fie și persoane de genul acesta pe care poate nu interesează 100 de euro sau 1000 de euro. Acum văd că ai scris 100 de euro. Și la 1000 de euro pot să fie. Dar vreau să vă mai spun un lucru. Atât la cursuri, cât și în online, când începeți să postați, nu vă mai concentrați pe partea negativă. Nu vă mai concentrați pe omul care nu vine la webinar. Nu vă mai concentrați pe omul care îți lasă un comentariu cu hate. Pentru că unul îți lasă un comentariu cu hate și alții 100 apreciază videoul tău sau ce ai spus acolo. Tot. Deci îi ignorăm pe cei 100 care sunt mulțumiți de ce au văzut acolo și ne concentrăm doar pe hate, pe negativ. Că așa e creierul nostru, se duce foarte mult pe negativ. Deci trebuie să ieșiți de acolo, nu vă interesează. Ok, autorul face totul, pune valoare de 1000 de euro care îl face pe el să fie ales. Sorine pe partea de sprijin tehnic. Da, eu nu am cursuri, am doar partea de suport tehnic. Ok, într-adevăr, prima dată trebuie să ne schimbăm mindset-ul. Ok, da, Adrian, așa este. Să vă spun ce fac eu cu hate-ul. La mine rulează reclame, vă dați seama că apar și persoane care... la mine hate-ul cel mai mult este că mulți au impresia că vând un curs. Că vând un curs despre cum să faci cursuri. Și pe asta primesc cel mai mult hate. Efectiv șterg comentariul. Nu mă interesează. Pentru că dacă i-aș răspunde, omul respectiv are tot timpul din lume și eu o să-mi răspundă din nou. Și eu iar îi scriu, iar îmi scrie și tot așa și îmi consum foarte multă energie acolo. În schimb, l-am șters. Și nu mă mai interesează, nu mai consumă energie acolo. Oricum nici el nu-și consumă. Că el ce face? A intrat, a văzut o reclamă, a văzut un video, dă cu hate. 3 secunde mai încolo, alt hate. 2 minute mai încolo, alt hate. Pentru că ei doar asta fac. Ei nu pun la suflet ce scriu acolo, îi doare undeva de noi. Și atunci, cel mai bine e ștergi comentariul și mergi mai departe. Pasul 1. Atragerea de lead-uri. Aici scopul nu este să vinzi, este să aduci oameni interesați într-un context controlat. Eu recomand webinarul. Asta poți să faci prin reclamă, atragi oameni noi care nu te cunosc încă, cum puteți să vedeți și voi aici, majoritatea sunteți la primul webinar, probabil ați văzut o reclamă, v-ați înscris și ați venit la acest webinar. Suntem 44, nu-i rău. Le prezinți problema și îi inviți în webinar
Nu vinzi direct, creezi interes și califici. De fapt, ce se întâmplă? Prin webinarul în sine califică oamenii. Mulți văd reclama, nu toți se înscriu la webinar. Sau nici măcar nu dau click să meargă mai departe. Pe urmă, ca să se înscrie la webinar trebuie să-ți lase un nume, e-mail și un număr de telefon. Eu tot timpul cer număr de telefon ca să pot să vă anunț prin SMS. Dar majoritatea se sperie că o să fie sunați. Și atunci automat se descalifică singuri. Așa este la orice curs. Curioși sunt mulți, bineînțeles, dar ei se califică pe parcurs. Și atunci, cu reclamele putem să ajungem la oameni care nu ne cunosc. Ești la început de drum, nu te cunoaște nimeni în domeniul ăsta. Cel mai simplu mod este prin reclamă. Nu prin postări, nu că o să postezi un Reels pe zi timp de 6 luni de zile și ajungi după 6 luni de zile la o comunitate de, nu știu, 500 de oameni, 1000, 2000 de oameni și eu îți garantez că sunt foarte, foarte puține cazurile în care poți să ții un webinar cu 30-40 de oameni din organic, din comunitatea respectivă care te urmărește. Pentru că nu-ți vine la webinar. Că așa se întâmplă. Deci, efectiv, așa se întâmplă. Știu pe cineva pe TikTok, 30.000 de oameni sau ceva de genul mi-a zis că a avut. Când a făcut webinarul, nu s-a înscris niciunul. Zero. Deci, cam așa funcționează. Cristian, multă muncă pentru un singur om, să creezi cursuri, să promovezi, să fii un profesor bun, să fii prezent online pentru comunitate. Știu, Cristian, putem să lucrăm împreună. Eu vă spun ce aveți de făcut, rămâne să decideți voi dacă puteți să o faceți sau nu. Dar este foarte important să știți care sunt pașii. Dacă o să alegeți să lucrați cu mine sau o să alegeți să lucrați cu altcineva, să știți ce să le cereți. Pentru că dacă mergeți la o agenție, vă taxează ăia de vă rup și nu știu să lanseze un curs. Nu știu ce să alea webinarii, nu știu ce să facă după webinarii, nu știu nimic. Pentru că am văzut cazuri de genul ăsta. Ei pun reclame și atât. Și tu trebuie să știi ce faci mai departe. Organic. Aici, construiești autoritate și încredere, educi constant piața și te poziționezi prin metoda ta, conținutul trimite strategic, deci din conținut îi trimiți către webinar, deci despre asta este vorba aici, dar depinde cât ajung la webinar. Că dacă îți ajung 10 oameni să se înscrie la webinar, s-ar putea să-ți vină 2-3 pe live sau poate niciun. Deci cam așa funcționează. Dar asta nu înseamnă că nu e bine să facem și partea asta de organic. Dacă ne permite timpul. Eu tot încerc să pun câte un Reels pe zi, dar numai nu-mi iese. Deci, pun, mă las, numai nu îmi iese să pun în fiecare zi. Nu e nici cel mai bun domeniu ăsta, business to business, ca să cresc organic. La mine webinariile prin reclamă plătită funcționează cel mai bine. Deci avem reclamă, organic și email marketing. Ce înseamnă? Prin email încălzim lead-urile pentru că putem să le trimitem mesaje, e-mail-uri la cei care sunt în lista noastră. Acum, ca să ajungă în lista noastră, avem nevoie de reclamă sau de organic, obligatoriu. Și prin organic poți să-l dai un e-book, ceva gratuit, se înscrie, îl descarcă. Da, e-book-ul trebuie să fie de o calitate bună, pentru că dacă nu e calitate, încercați să nu faceți e-book-uri doar să fie făcute. Să mergeți la ChatGPT și să-i spui, fă-mi și mie un e-book pe domeniul X. Și cam atât. Dacă materialul gratuit nu este bun, să nu vă așteptați ca cineva să cumpere de la voi din lista aia. Eu m-am înscris așa la cineva, am văzut o reclamă, era beton reclamă. Deci eu nu am reclame de genul ăla. Ce a lucrat la ea, a făcut-o exact ce trebuie. Problema a fost că n-am mai ajuns la webinar, pentru că mi-a dat niște materiale gratuite sau nu știu dacă am plătit pentru ele, nu mai știu cum a fost. Și dacă am plătit ceva sume din astea de 100 de lei. Și după 30 de minute în care vorbea doar despre ea, am luat decizia să închid tot, să nu particip la webinar, să nu
Nimic. Pentru că nu a fost bun conținutul. Și încercați să nu vorbiți despre voi foarte mult. Ați văzut că am vorbit eu despre mine. 3 minute. Pe care am mers mai departe. Nu cred că vă interesează așa mult povestea mea sau ce am făcut eu, câte videouri am livrat și așa mai, așa mai departe. Pentru că vă interesează informația din acest webinar. Informația din e-mail-uri, informația dintr-un curs gratuit, informația dintr-un video sau orice dați. E-mailul pregătește decizia pentru apel. Oamenii, chiar dacă vin la webinar, toți îți intră în partea asta de email marketing. Intră într-un soft de email, de acolo se trimit e-mail-uri automat. Deci e-mailul chiar funcționează. Și hai să vedem, dintre cei care sunteți aici, că acum deja suntem mai mulți, de unde ați venit la acest, dar mă refer strict pe Zoom. Că ați venit din reclamă, din Instagram, din Facebook, nu are importanță. Dar de unde ați venit aici? Din e-mail, din SMS sau din grupul de WhatsApp? Scrieți, vă rog, repede pe chat ca să nu stăm mult. E-mail, WhatsApp, din WhatsApp, e-mail, WhatsApp, mail. Hai să scriem mai mulți, să vedem. Din SMS nu a venit nimeni. Că nu cred că mai are rost să le trimit, că plătesc acolo. WhatsApp-ul e gratis. WhatsApp, SMS. Da, am trimis și SMS cu linkul pentru... Am primit SMS. Ok. Facebook. Da, uitați-vă aici. Sunt și din grupul de WhatsApp, într-adevăr, dar sunt persoane din e-mail. Deci să nu aveți impresia că e-mailul a murit. Tot așa la un webinar, când am mai făcut un webinar data trecută, majoritatea au venit din e-mail. Ok, reclamă pe urmă WhatsApp. Acum, știți ce aveți de făcut? Când îi anunțați pe oameni să vină la webinar, să nu lipsească e-mailul și WhatsApp-ul. Data trecută au fost mai mulți și din SMS. Da, intră e-mailurile, dar și așa tot mulți vin și din e-mail. Deci, este importantă reclama, este important și partea organică. Organic înseamnă că pui reels-uri, pui postări și așa mai departe, nu plătești la Facebook nimic sau la Google sau oriunde te promovezi. Toți ajung în e-mail. Pe urmă, pasul 2, din e-mail, pentru că nimeni nu vine direct din reclamă, nimeni nu primește din reclamă sau din organic linkul către Zoom. Să nu faceți cumva greșeala asta. Toți oamenii care vin la webinar trebuie să-i aveți într-o bază de date, de e-mail. Deci e obligatoriu. Scopul nu este să vinzi uh, nici în webinar, iar webinarul nu este o prezentare așa simplă, PowerPoint, hai că fac și eu o prezentare să fie acolo. Nu este o listă de beneficii. Listă de beneficii avem pe landing page, înainte să vină să se înscrie la webinar. Acolo putem să punem o listă de beneficii. Care sunt beneficiile că vii la webinarul acesta? Nu este un tutorial despre tutoriale găsim pe net. Nu este prezentarea programului. Deci să nu faceți greșeala asta ca în webinar să vă prezentați programul. Că nu-i despre asta. Webinarul este despre educație, autoritate, clarificare, filtrare. Despre asta este webinarul. Trebuie să-l faceți în așa fel încât să fiți în partea dreaptă, nu în partea stângă unde este prezentare, listă, tutoriale. Trebuie să educăm, dar ce fac eu aici? Educ. Majoritatea de aici nu știți cum să lansați un webinar, nu știți care sunt pașii, ce aveți de făcut. Ei, după acest webinar o să știți
Clar, păi trebuie să-mi pun o reclamă, reclama trebuie să ducă către un webinar, din webinar trebuie să-i duc către o întâlnire 1 la 1, unde să văd dacă mi se potrivesc ca și cursant sau nu. Simplu, da? Pe urmă, webinarul filtrează. Nu toată lumea îți stă până la final. O parte pleacă pentru că nu le place, nu le place ce văd aici, nu le place de mine, nu le place, nu știu, și pleacă. Dar o parte rămân. Pentru că sunt interesați, pentru că vor să lanseze, pentru că nu mai vor să amâne, pentru că nu mai vor să vadă încă 10.000 de webinarii gratuite și atât, sau tutoriale pe YouTube, sau să tot îl întrebe pe ChatGPT. ChatGPT e foarte bun. E mai greu să îți facă toată strategia cap-coadă. Webinarul are rolul să ridice valoarea percepută, să arate că metoda ta are logică, să creeze încredere. Deci cam despre asta este webinarul. Și acum, pasul 3, vânzarea 1 la 1. La 1000 de euro, oamenii nu mai cumpără un produs, cumpără o transformare. Eu când am vândut la cursul la Academia de Animație sau programul la Academia de Animație, nu am vândut un curs de animație. Curs de animație găseai pe Udemy la 15 euro. Tot felul de animații. Curs de animație găsești pe YouTube, e gratuit. Eu vindeam o transformare. Efectiv, după ce treceai prin cursul respectiv, puteai să spui că ai o meserie nouă. Știai să faci animații. Știai să faci videouri publicitare. Puteai să-ți deschizi un canal de YouTube. Puteai să lucrezi la o agenție. Puteai să-ți deschizi o agenție. Puteai să lucrezi ca și freelancer pe Fiverr sau pe alte site-uri. Eu asta vindeam. Efectiv, omul trecea printr-o transformare acolo. Profesional. Deci despre asta este vorba în cursurile mai scumpe. Și alegeau să plătească 1200 de euro în Academia de Animație, nu mergeau pe Udemy să-și cumpere cu 15 euro un curs sau nu mergeau pe YouTube să se uite la un tutorial acolo. Ok, vânzarea 1 la 1 sau apelul 1 la 1 sau întâlnirea 1 la 1, nu are importanță cum îi spuneți. Eu am trecut o vânzare pentru că acolo se face vânzarea. Rolul apelului este calificare, să înțelegi situația reală, să vezi exact dacă poți să-l ajuți pe omul respectiv, să vezi dacă este potrivire din partea ta, din partea lui, da, vă potriviți să lucrați împreună sau nu. Claritate pentru el, să-i fie totul clar, înainte să-ți dea banul, să știe la ce vine. Să știe prin ce transformare trece, să știe ce beneficii poate să aibă la final, dar să știe și drumul. Să știe că nu o să fie ușor, nu o să fie un video de o oră și după aia gata. S-a produs transformarea. Nu, o să fie întâlniri 1 la 1, o să fie întâlniri pe Zoom sau cum este programul vostru, depinde cum vă faceți programul. Și o ofertă personalizată. Și de fiecare dată spun aici, la oferta personalizată nu înseamnă să schimbăm prețul din pix după cum simțim omul. Dacă îl simțim că are bani, ia uite 200 de euro în plus. Îl simțim că nu are bani, ia uite un 200 de euro jos de la mine, că asta e. Acum și dacă nu vând la 1000, vând la 800, tot e ok. Tot e bine, tot e pe plus. Nu așa funcționează. Ofertă personalizată înseamnă, poate omul mai are nevoie de, nu știu, 2-3 întâlniri cu tine în plus. Poate are nevoie de ceva bonusuri în plus. Poți să ai bonusuri la unii să le spui de bonusuri, la alții să nu le mai spui de bonusuri. Eu în Academia de Animație nu la toți le spuneam de bonusuri. Dacă simțeam că are nevoie de bonusul respectiv, atunci îi spuneam, ia uite, o să fie și bonusul ăsta. Dacă nu, nu-i mai spuneam. El oricum îl găsea în platformă. Toți primeau același lucru. Deci de primit toți primeau același lucru, dar nu mai stau să-i vând lucruri inutile. Dacă omul nu are nevoie de
bonusul respectiv, nu stau să explic că uite, o să avem bonusul ăsta pe... Ok, și nu mă interesează. Nu pot să-mi faci o reducere, că n-am nevoie de bonusul respectiv. Păi e bonus. Na. Deci, asta facem cu oferta personalizată. Dar cel mai important, înțelegem situația clientului nostru. Și atunci putem să vedem dacă îl putem ajuta sau nu putem să-l ajutăm. E foarte important asta. Bun. Personal învăț de la ruși. Ei sunt mai concreți în tehnici de vânzare și strategii de... Serghei, foarte bine. Mă abțin. Nu zic că nu o să fie, că nu sunt bun. Da. Nu vinzi la toată lumea, vinzi doar celor potriviți. Un curs ieftin poate să vină toată lumea, nu te mai interesează. Da, aici te interesează pentru că o să stai cu omul și o să lucrezi cu el poate 2-3 luni de zile și atunci trebuie să fie un om potrivit, un om pe care poți să-l înveți, un om care să nu-ți frece capul toată ziua la telefon sau la webinarii, să nu stai să discuți cu o singură persoană de la început până la final și ceilalți să nu mai poată să vorbească pentru că ai introdus în curs pe unul care nu ți se potrivește. De exemplu, la mine ar fi în academie, era, nu știu, dacă nu știai să lucrezi pe calculator, nu puteam să lucrăm împreună. Pentru că nu este curs despre cum să pornești un calculator. Acest sistem face două lucruri, reduce presiunea pe volum și crește rata de conversie. Deci automat avem o rată de conversie mai mare pentru că discutăm cu clienții, le înțelegem nevoile și vedem cum putem să-i ducem din punctul A în punctul B. Și acum, care model pare mai stabil pe termen lung? Vă las pe voi să-mi spuneți asta. Marian, 2. Ceilalți? Cursuri ieftine, 1 sau cursuri mai scumpe, 2. 2, 2. De ce să nu cuprind mai multe nișe? 2. Serghei. Pentru că dacă ești la început, nu ai energie și nu ai bani, probabil, sau poate mă înșel, să te duci și către cursuri ieftine și către cursuri scumpe. Știu că sunt unii care mai vorbesc în online că trebuie să vindem la 100 de lei și după aia să-i îndoctrinăm pe oameni că au nevoie de serviciile noastre și să le vindem la preț mai mare. Dar dacă ești la început, nu-ți permiți să faci asta. Dacă ești la început, trebuie să scoți un produs bun, la un preț mai mare, să oferi o transformare. Că pe parcurs, mai încolo, vrei tu să ai și un curs mai ieftin de 200 de lei pentru cei care, nu știu, nu-și permit sau nu vor să plătească 1000 sau 3000 de euro pe cursul tău, da, poți să ai și asta. Dar nu o să faci bani de acolo. Deci nu o să faceți bani din cursurile respective, doar încălziți oamenii și dacă scot cardul din buzunar, sunt șanse mai mari să-l mai scoată și la sume mai mari, să prindă încredere în noi. Dar fiind la început, nu vă recomand. Vă recomand să mergeți pe varianta cu un curs premium. Dacă la asta te-ai referit, dacă te referi la nișe ca și domenii, nici nu se pune problema. Un singur curs și atât. O nișă, un curs sau o subnișă, un curs și atât. Să ofer mai multe produse pentru diferite categorii de oameni, atât premium. Ok, poți să o faci, dar mai încolo. Și eu am o dilemă personală. Am 39 de ani de profesorat în spate. Să dau la cât mai mult, să beneficieze tehnic. Nu funcționează așa. Volumul de muncă Volumul de muncă pentru a crea un curs este prea mare ca să-ți pierzi timpul cu cursuri de 100 de euro. Da, exact. Deci nu mergeți
ok, vrei să dai gratuit, poți să dai gratuit, dar ia-ți gândul că vrei să faci și bani sau chiar să-i ajuți. Doar ai impresia că îi ajuți. O parte foarte puțină din ei chiar o să pună în practică. Majoritatea nu. Mergem mai departe. Acum, ce unelte folosim? O parte din ele deja le aveți. Folosim așa, Zoom-ul pentru webinarii și apeluri, apelurile 1 la 1, webinariile, cum este acesta. Aici folosim Zoom. WhatsApp îl folosim pentru o comunicare mai rapidă. Și după întâlnirea 1 la 1, ați văzut și aici sunteți mulți din WhatsApp, dar și pe urmă, înainte de întâlnirea 1 la 1, se poate discuta pe WhatsApp mult mai ușor. Pe urmă, Canva, PowerPoint, Google Drive, ceva pentru o prezentare, ca să aveți o prezentare. Mai puteți să folosiți Facebook pentru comunitate, că este gratuit, inclusiv parte de suport. Parte de suport poate să fie și pe grupul de WhatsApp. Eu așa aveam în Academia de Animație pe WhatsApp. Aveam și pe Facebook, dar pe WhatsApp se discuta mai mult. Soft de e-mail, pentru că avem nevoie să le trimitem e-mail-uri înainte de webinar, după webinar. Deci softul ăsta de e-mail este foarte, foarte important. Și calendar pentru programări, pentru apelurile 1 la 1. Sunt o felul de calendare. Dacă dați o căutare pe net, cu siguranță o să găsiți destul de multe. Iar ca și echipament, aveți nevoie de un laptop sau PC, un microfon decent să nu se audă toate sunetele de afară, latră câinele și se aude mai tare decât vorbiți voi. Și de telefon mai avem nevoie pentru că de multe ori este mult mai simplu să scriem pe WhatsApp pe telefon sau să dăm un telefon dacă trebuie să vorbim după ce devin clienți. Dacă ai structura, deci dacă aveți structura, partea asta tehnică se poate rezolva în câteva zile, deci nu e asta problema. Acum, cum construiești un curs premium care produce rezultate? Premium egal progres, nu informație. Cursurile ieftine sunt informație, webinarele de pe videourile de pe YouTube, informație, ChatGPT, informație. Nu trebuie să ai 60 de ore de video, e total greșit dacă mergeți în direcția asta. Nu aveți nevoie de platforme complicate, exact cum am spus și la început, și nu trebuie să fie perfect. Una dintre cele mai mari greșeli, oamenii așteaptă ca totul să fie perfect și după aia să lanseze. Dar nu funcționează așa. Trebuie să aveți task-uri concrete, feedback personalizat, întâlniri de suport, progres măsurabil, selecție, nu acces liber. Acum, tot ce vedeți aici, de exemplu, selecție, nu acces liber, este întâlnirea 1 la 1 unde selectați clienții. Progres măsurabil, asta deja este după ce au intrat în curs, efectiv să aveți un progres la fiecare cursant, să vedeți unde și-a făcut temele, nu și-a făcut temele, întâlniri de suport o dată sau de 2 ori pe săptămână. De fapt, cursul vostru o să fie predat direct pe Zoom. Nu aveți nevoie de înregistrări. Sunt puține cazurile unde aveți nevoie și de ceva videouri înregistrate. Dar aveți nevoie de întâlnirile de suport pentru că aici este diferența. Un curs înregistrat l-ai aruncat pe net și asta e. La un curs premium, omul vine, spune întrebări, pentru că nu totul se rezolvă din niște tutoriale. Așa vorbeam cu cineva și zicea, păi da, am un curs înregistrat și e beton, deci tot e explicat acolo. Greșit. Tu ai impresia că e totul explicat acolo. Pentru că nu îi. Sau chiar dacă omul vrea validare, vrea să vină în live și să te mai întrebe încă o dată, da, e bine dacă fac așa? Da, am făcut așa, e ok sau nu e ok? Și are nevoie de validarea ta ca expert.
Pentru că el te vede ca și un expert. A venit la tine pentru că tu ești expertul și el vrea să învețe de la un expert. Că altfel se ducea la ChatGPT. Dar are nevoie de validarea aia să-i spui, da, ai făcut bine. Acum, un curs fără responsabilizare devine un Netflix educațional. Se consumă, nu se aplică, nu produce rezultate. Foarte important asta de reținut. Așa pot să arate feedback-urile voastre. Iulian, recomand cu drag, cursul este bine structurat, Sorin mai mult decât implicat, cu puțină ambiție și timp liber se pot obține rezultate foarte bune, atât pe partea de promovare cât și de freelancing. Aveți nevoie de feedback-urile astea. Feedback-urile astea vă validează că ce faceți bine. Feedback-urile astea vă ajută în vânzări. De aceea aveți nevoie de ele. Paula, fiecare webinar e minunat. Am mai reîmprospătat doza de motivație. Radu, nu știu cum face Sorin de reușește să ne motiveze mereu. Eu la început stăteam motivat doar 2 zile și după abia așteptam webinarul să-mi revin. Vedeți de ce aveți nevoie de curs premium și de ce aveți nevoie de partea de suport? Pentru că degeaba ai totul înregistrat, omul are nevoie să vină acolo, să stea cu tine, să-și ia energie de acolo, din întâlnirea respectivă. Trebuie să-i motivezi. Deci despre asta este. Cursuri ușor de urmat, instrucțiuni clare, a fost dragoste la primul clip, să zic așa. Și Nicoleta. Nicoleta, ți-am zis că tu ești cu noi. Aici este feedback-ul de la Nicoleta, după ce a venit în Academia de Animație. Bine, nu e un feedback, nu știu, nu cred că am cerut feedback-ul respectiv. Eventual, Nicoleta, poți să scrii pe chat dacă l-am cerut, dar nu mai țin minte. Acum 10 ani lucra la grupul Porsche, după aia s-a mutat la Tulcea și efectiv s-a oprit din tot. Nicoleta acum e la cu totul alt nivel. Și acum e aici pe live pentru că vrea și să lanseze un curs. Deci după ce a trecut de la tot ce făcea înainte, la partea de animație, AI și totul online, a ajuns chiar să meargă pe direcția asta să lanseze un curs. Și este aici pentru că a vrut să lanseze un curs de 100 de lei. Nu? Nicoleta sau ceva de genul. A venit să vadă de fapt despre ce este vorba cu lansarea asta de cursuri și de ce să lanseze la 1000 de euro, nu la 100 de lei. Și aici avem video de la Nicoleta, nu o să-l las tot că este mai Intru lung. acum că nu știu când o să mai pot. Eu sunt la un eveniment, muncesc, dar vă ascult. Mi-a Super. plăcut ce am văzut la colegi, videourile. Dau din mâini și în același timp vă și ascult. De asta nu stau pe cameră, de obicei știți că stau, dar ultimele Da. 3 săptămâni, cum am spus, promovarea pe care am făcut-o, efectiv am avut de treabă și asta fac. Sunt între restaurant și pregătesc un decor pentru mâine, că mâine am altul de pregătit și tot așa. E Dar, bine. Bine că merge business-ul. dar m-a ajutat foarte mult promovarea, cum am și spus. Acum chiar am făcut o pauză pentru că sunt nevoită să refuz clienți, adică nu am trăit asta niciodată. Și Foarte tare. da, am zis doar să intervin, că mai târziu iar mă pun, dau din mâini și doar vă ascult. Ok, Nicoleta, o Am să mai vorbim început, noi despre asta. Promovarea nu o oprim sau partea asta de marketing, de obicei nu o oprim, urcăm prețurile. da, eu și așa, știi, am mai Și eu. discutat. Sunt foarte scumpă, dar efectiv, uite, acum în weekend am un contract care, nu știu, am dat un preț ca să nu vrea să facă cu mine. Și e cel mai mare contract pe care l-am anul ăsta, pentru că nu m-a refuzat. Și la animații, știi că e aceeași poveste. Da. Nu reușesc să le fac. Am început să lucrez la cele 3 animații, cea prima cu pizza care am spus, între timp Ok. Video este mai lung, dar
are rost să las tot. E doar așa ca să vă faceți o idee ce înseamnă partea de a te promova sau a merge așa din recomandări, cum bate vântul, ce a fi, a fi. Deci partea de promovare contează mult. Partea de promovare la voi este partea de lead-uri. Deci cu cât vă promovați mai mult, cu atât atrageți lead-uri mai multe. Deci este foarte, foarte important. Acum, dacă ar fi să o iei de la zero, dacă sunteți la zero, eu aș începe așa. Aș crea un webinar, clar. Deci aș merge pe webinar. Cu siguranță n-ar fi perfect. Fiind la început, nu o să fie perfect. Dar e ok, că nu trebuie să fie perfect. Puteți să-l modificați pe parcurs. Aș trimite trafic către webinarul respectiv. Timp de 2 săptămâni doar de asta m-aș ocupa. Organic, Facebook, Instagram sau pe ce platforme vreți voi să mergeți, aș trimite trafic către webinarul respectiv. Cât mai multă lume să vadă că eu țin webinar. Aș optimiza profilele pe Facebook, Instagram și hai să vă arăt un profil, cum ar trebui să arate. Da? Aici este username-ul, Crișan Sorin, încercați să nu fie Sorin 375942 sau din astea. Încercați să fie doar numele vostru, vedeți ce combinație găsiți. Pe urmă, Sorin Crișan, marketing digital, lansări de cursuri. Când ai intrat aici, vezi marketing digital, lansări de curs, îți cam dai seama cu ce mă ocup. Dacă nu ți-ai dat seama din partea de sus, mai avem aici, ajută autorii de cursuri să lanseze cu succes, ocupându-mă de partea tehnică a lansării. Și mai am webinar de la 0 la cursanți în 30 de zile, gratuit. Intri aici pe link și ajungi pe site. Așa arată o pagină, toți ați trecut pe aici când v-ați abonat sau când v-ați înregistrat la acest webinar, nume, telefon, e-mail, înscrie-te la webinar. Simplu. Deci asta este tot. Așa trebuie să arate profilul, o poză cu voi, nu flori, câini, pisici sau ceva de genul ăsta, nu o să vă ajute deloc. Poză cu voi, o descriere scurtă, omul să înțeleagă cu ce vă ocupați și videouri despre domeniul respectiv. Tot ce o să vedeți aici este despre lansarea de cursuri sau videouri pentru autorii de cursuri. Deci, amând lansarea cursului tău online, ești coach sau terapeut, comunitate, de ce ai nevoie de brand personal dacă vinzi cursuri online, nu posta zilnic, greșeala autorilor, ai frică de cameră, pot lansa fără comunitate. Vedeți, toate videourile astea îs doar despre cum să lansezi cursuri online. Deci doar despre autorii de cursuri. De când am schimbat de la Academia de Animație și am luat decizia că nu mai merg mai departe cu Academia de Animație și merg către autorii de cursuri, totul s-a schimbat, deci toate mesajele mele îs pentru autorii de cursuri. Unele îs să vină la webinarii, altele îs educaționale, dar totul este despre ei. Nu știu dacă am ceva poze personale pe aici. Nimic. La story mai pun câte o poveste, ceva acolo, câte o poză personală, dar în rest, vedeți, totul este despre lansări de cursuri. Și așa ar trebui să arate și la voi. Dacă o să mergeți la mine pe Facebook, este la fel. Dacă o să mergeți pe YouTube, este la fel. Și o pagină de genul acesta, poate să fie și doar pagina asta de sus și cu atât puteți să aduceți trafic către webinar. Acum, vrei să te ajut să implementezi toată strategia și să lansezi cu succes cursul tău? De aceea, dacă ceea ce ai văzut astăzi are sens pentru tine, pentru voi
și nu vreți doar informație, ci implementare directă, atunci pot să vă ajut cu toată strategia cap-coadă, de la trafic, la webinar, apeluri 1 la 1 până la lansarea efectivă. Dacă vreți partea asta de suport și să nu vă ocupați voi de crearea de reclame, de crearea de landing page și tot ce ține partea de lansare, scrieți eu pe chat. Slide-ul anterior. Asta este slide-ul anterior. Bun, hai să vedem cine are nevoie de ajutor pe partea asta de lansare de cursuri. Puteți să aplicați, să lucrați direct cu mine și pentru a merge mai departe trebuie să completați un formular scurt. O să vă las linkul pe chat. Acum vă pun și linkul. Este un formular pentru că trebuie să văd exact cu ce vă ocupați, ce curs vreți să lansați, să vin pregătit în întâlnirea 1 la 1 ca să știu mai multe date despre voi. Și ce e foarte important, după ce aplicați, deci după ce ați terminat formularul, o să vă ducă pe un calendar și acolo puteți să vă alegeți ziua și ora când vreți să ne vedem. Dar atenție, vă arată ora locală de la voi. Dacă sunteți în Germania, vă arată ora locală din Germania. Deci vă alegeți dacă poți mâine la ora 5, ora locală din Germania să fii pe live, aia este ora. Deci mai sunt unii care încurcă, eu cred că este ora României, dar nu, este ora voastră. În discuția 1 la 1 analizăm situația ta actuală, vedem dacă strategia lead-uri webinar 1 la 1 ți se potrivește, identificăm ce trebuie ajustat și stabilim dacă lucrăm împreună pentru implementarea completă. Am pus linkul în chat, da, l-am pus. Deci, asta facem la întâlnirea 1 la 1. Vedem dacă putem să lucrăm împreună sau nu. Acum, voi în mare cam știți despre ce este vorba. Știți că nu este vorba despre cursuri ieftine, dar dacă aveați de gând să lansați un curs ieftin, dar luați în calcul și un curs de minim 500 de euro, putem să discutăm. Dacă sunteți setați doar pe cursuri ieftine, nu o să pot să vă ajut. Deci contează foarte mult ce vreți să faceți. Bun. De ce majoritatea nu lansează niciodată? Pentru că se lovesc de următoarele gânduri. Momentan nu este totul perfect, lipsă de încredere, mi-e frică să vorbesc în fața camerei, te simți ocupat, dar de fapt tu nu avansezi, te compari cu alții, aici e o mare greșeală, nu ne comparăm cu alții, ne comparăm cu noi cei de ieri, cu noi cei de săptămâna trecută, de anul trecut dacă vrem, dar nu ne comparăm cu alții, pentru că la suprafață se văd realizările, da? Vezi că a vândut de nu știu cât sau vezi că are nu știu câți urmăritori, vezi că are nu știu ce. Dar nu știm ce se întâmplă în spate, nu știm de când a început, nu știm ce proces e în spate, nu știm câți bani rulează în reclame, nu știm foarte multe. Și nu vă mai comparați cu alții. Voi porniți de la zero? Foarte bine, toată lumea a pornit de la zero. Nimeni nu a pornit cu o căruță de bani sau cu nu știu câți urmăritori. Era ceva film la un moment dat în care era o fază de genul ăsta în care zicea că a pornit de la zero cu calculatorul ăsta, era ceva calculator din ăla foarte vechi, calculatorul ăsta și cu 1.000.000 de la tata. Ceva de genul, era, nu mai știu în ce film, era ceva comedie. Alte gânduri sunt, mi-e frică să încep, nu sunt făcut să fiu profesor, nu am experiență suficientă, nu am audiență, ce o să zică familia?
Ce o să zică colegii că eu vreau să lansez un curs? Apare frica de expunere. Nu e interesant ce fac eu. Dă o căutare pe Google, că s-ar putea ca exact ce faci tu să mai facă încă 10 persoane și au cursuri foarte bune. Sau sunt prea bătrân, sau sunt prea tânăr. Nu există. Poți să ai 60 de ani, poți să ai 20 de ani. Dacă la 20 de ani ești foarte bun pe un domeniu, foarte bine, poți să înveți și pe alții. Nu sunt om tehnic. Nu trebuie să fii om tehnic. Dacă lucrăm împreună, ai scăpat de partea asta. Tot ce ține de tehnic. Nu am bani. Mulți se gândesc, ok, dar eu nu am bani. Bun, nu ai bani. Dar dacă ți se strică televizorul, ce faci? Te duci și cumperi altul. Dacă ți se strică frigiderul, te duci și cumperi altul. Dacă la copil i s-a stricat telefonul, mergi și cumperi iPhone cu 6.000 de lei. Sunt mulți care fac asta. Dar când e vorba de ei, nu au bani. Dar de fapt în spate e că nu se apreciază pe ei. Efectiv. Nu se apreciază. Nu le frică să-și ducă visul mai departe. Sau pe nișa mea sunt deja alții. Foarte bine, dacă sunt alții, numai bine că oamenii deja știu despre ce este vorba, nu trebuie să educi tu piața. Au educat-o alții pentru tine. Tu doar mergi și te cuplezi la audiența respectivă. Bun, hai să vedem. Și mie mi-ar plăcea să se ocupe cineva de partea de landing page, creare webinar, email marketing. Super. Asta facem. Deci tot ce ține de partea de webinar pot să mă ocup eu. Nu o să vă trimit la un mentor sau știu eu ceva de genul, efectiv o să lucrați direct cu mine. Cum putem face primii clienți să aibă încredere atât timp cât nu le putem arăta feedback-uri și persoane care au reușit folosind metoda noastră? Alexandra, dacă vrei, poți să deschizi microfonul și să vorbim un pic, dacă îți este ok. Pentru că aș vrea să știu mai multe, care este domeniul, ce vrei să faci, m-ar ajuta mai mult ca să pot să-ți dau un feedback. Încep cu cineva cu un preț mic sau arăți rezultatele tale. Uite, și asta este un răspuns bun. Ok. Deci, Alexandra, acum, dacă tu vrei să faci un curs, asta înseamnă că tu ai trecut printr-o transformare. Depinde despre ce este cursul. Ori ai trecut tu printr-o transformare, ai, nu știu, dezvoltare personală, da, de exemplu. Sau uh, ai lucrat unul la unul. Dar tu zici persoane care... Deci nu ai nici persoane care au reușit folosind metoda noastră. Bun. Nu este imposibil, dar trebuie să vedem care este experiența ta acolo. Poate ar trebui să lucrezi cu câteva persoane să vezi cum funcționează. Dar pentru că nu știu nișa, nu știu nimic, mi este foarte greu să îți spun. Ok, cum să-ți organizezi o afacere, cum să-ți creezi o afacere organizată de la zero? Mi-am făcut propria afacere. Păi, Alexandra, ai răspunsul, ți-ai dat singură răspunsul. Ți-ai făcut propria afacere. E simplu. Deci, dacă nu avem, pentru că la început nu avem cursanți, nu pornim de la zero. Și atunci, ce se întâmplă? Nu avem studii de caz, nu avem feedback-uri și așa mai departe. Dar am trecut noi pe acolo. Deci am trecut noi pe acolo și noi putem să fim cel mai bun exemplu. Dar bineînțeles, Alexandra, deci e perfect. Pentru că o să-ți fie foarte ușor să vorbești despre asta. Oamenii o să te întrebe cum ai făcut, ce ai făcut.
Și tu, pentru că ai trecut pe acolo, o să-ți fie foarte ușor. Acum, dacă tu ai fi vrut să faci cursul ăsta, dar tu nu ți-ai făcut propria afacere, ci ai studiat tu undeva și că se poate face, atunci ți-ar fi mai greu, pentru că ar trebui să iei două, trei persoane și să lucrezi cu ei. Să-i duci din punctul A în punctul B. Dar, ce se întâmplă? Că aici mai este o capcană la luatul ăsta de persoane gratuite, doar ca să-ți dea feedback. Nu prea se implică persoanele respective. Că e gratis. Și tu încerci să tragi, știi, hai să facem și nu prea ai cu cine, că nu se implică. Dar la tine este exclus asta pentru că deja ai trecut și poți să faci tu. Alexandra, poți să te înscrii la o întâlnire 1 la 1 și putem să discutăm acolo mai mult dacă vrei. Acum, dacă ai nevoie de partea asta tehnică, uite, îți las aici linkul. Deci, dacă aveți întrebări și nu vreți să le scrieți pe chat, dar vreți să lansați cursul, varianta este să intrați pe link și să ne vedem la o întâlnire 1 la 1, să discutăm acolo mult mai multe, pentru că știu că nu toată lumea pune întrebările aici. Bun, hai să vedem. Am terminat slide-urile și am ajuns la partea de întrebări și răspunsuri și dacă vrea cineva să vorbească, poate să ridice mâna și îi dăm microfonul. Hai să vedem. Dacă nu, putem să luăm și întrebări de pe chat, dar dacă vreți să vorbiți este mai simplu. Ok, toți ați oprit camerele. A rămas doar eu cu camera pornită. Cred că ar trebui să opresc și eu. De ce nu aveți poze la Zoom? Doar câțiva de aici aveți poze. De ce nu vă puneți poză? Nicoleta, cu plăcere. Nicoleta, e mult mai clar acum. Știu că noi am vorbit un pic la telefon, dar sper că e mult mai clar acum de ce e mai bine să lansezi la 1000 de lei, nu la 100 de lei. Sper să te ajute informația. Bun, hai să vedem. Cine are întrebări? Hai că mai putem să stăm un 10-20 de minute și răspundem. Marian, pentru că folosesc Teams, evit Zoom fiind platformă din China. Ok, Marian. N-are nicio treabă asta cu China și cu... Nicoleta, ai ascultat cât ai putut. Da, știu. Cred că și în Academia de Animație tot așa era, dacă nu mă înșel. Bun, hai să vedem. Întrebări? Dacă nu sunt întrebări, o să ieșim din Zoom. O să văd mai sus dacă mai sunt ceva întrebări și nu am răspuns. Cursantul caută o consultanță și o validare, nu doar o informație care se poate să o găsească oriunde fără să știe cum să o concretizeze. Da, informație este pe ChatGPT, e plin internetul de informație. Nu mai vindeți informație, că informație este peste tot. Ok, Marian. Ce folosim pentru landing page? Eu folosesc Thrive Teams
pentru un landing page și tot ce ține de partea asta de site-uri. Adică să vindem consultanță? Seba, nu știu la ce te referi. Să vindem consultanță. Eu nu zic să vindeți consultanță, eu zic să faceți cursuri. Să nu... Da, am înțeles acum. Oferi informație. Normal că oferi și informație, dar nu doar informație. Dacă omul găsește informația din cursul tău toată pe net, toată pe ChatGPT, atunci de ce te-ar mai plăti pe tine? Și da, te plătește pentru consultanță, pentru suport mai mult, nu neapărat consultanță, pentru suport. Pentru asta te plătesc. Și pentru că au încredere în tine că poți să-i ajuți să meargă din punctul A în punctul B. De exemplu, voi dacă veniți să lucrați cu mine, veniți pentru că vreți să lansați un curs. Da? E același lucru și la cursuri. Doar că eu ofer partea de servicii. Dar veniți pentru că vreți să lansați un webinar sau un curs și să fie o lansare cum trebuie. Nu după un tutorial de pe YouTube. Voi vreți să vă asigurați că, ok, mai bine plătesc pe cineva, dar știu sigur că lansarea este cum trebuie. Lead-urile îs ce trebuie, reclama e ce trebuie, e pusă cum trebuie, nu stau să-mi bat capul cu asta. Deci tot așa este și la curs. Deci nu vindeți doar informație și atât. Trebuie să vindeți o transformare. Cred că ce simt eu mai degrabă structură, pentru că informația este haotică fără să știi de unde o apuci. Da, e plin internetul de informație. Deci cu siguranță multă informație o găsește pe ChatGPT. Dar, într-adevăr, exact cum spui și tu, în curs trebuie să fie mai bine structurată, uh, pentru că, uite, de exemplu, cum spunea mai sus Alexandra, că îi învață cum să își organizeze afacerea. Sunt o grămadă de videouri pe net despre asta. Este ChatGPT. Dar ea ce poate să facă? Ea poate să te ajute să treci prin aceiași pași prin care a trecut ea și a funcționat. Pentru că tu vezi un tutorial, dar nu știi sigur dacă funcționează. Îl întrebi pe ChatGPT, dar nu știi sigur dacă funcționează. Dar dacă mergi și lucrezi cu ea a reușit deja. Deci ea a trecut prin toți pașii și a reușit. Și atunci îți vinde formula respectivă și stă cu tine acolo să pui în practică, te ajută când ai întrebări. Deci asta înseamnă. Sigur, Maria, ne vedem la 1 la 1. Cu cât timp înainte e bine să faci invitația la webinar? Undeva la 12-14 zile maxim. Dacă e mai mult de 2 săptămâni, deja uită la ce s-au înscris. Bineînțeles, noi le mai trimitem e-mail-uri, dar să nu promovăm 2 luni webinarul. Iar la 7 zile ar fi prea puțin pentru că um, e puțin pentru reclamă. Nici nu apucă să meargă pe reclama bine, că deja o oprim, că s-a terminat. Bun, hai să vedem. Ce întrebări mai aveți? Pe ce nișă? În ce stadiu sunteți cu lansarea de curs? Hai că curios, cine a lansat, cine urmează să lanseze? Hai să vedem. Nimeni nimic? O să
O să închidem Zoom-ul dacă nu mai aveți întrebări. Seba urmează. Ok, ceilalți, ați lansat sau urmează să lansați? Un curs pilot. Și cum merge? Sunt rezultate? Nu sunt? Cum l-ai lansat? Pe ce metodă? Hai să vedem. Hai că mai suntem peste 20 de persoane aici. Am lansat în străinătate un curs de antreprenoriat și startup. Ok. Da, poți să dai drumul la microfon, sigur. Ok. Ar trebui să poți Da, acum. acum da. Bun, Da, da. deci cursul a fost ok și m-a ajutat foarte mult în sensul în care am observat multe lucruri cum ar trebui să restructurez și asta este faza la care sunt acum, că lucrez. Deci am primit feedback-uri și bune și păreri că, uite, unele chestii erau prea lungi, unele... În fine, deci am adunat multe constatări și multe conștientizări și acum lucrez la ele. Oricum, este un curs filtrat din experiență. Ți-am zis că am 39 de ani în spate de profesorat, de la nivel de clasa 5 până la universitate și la formarea profesională a adulților la centru de perfecționare a profesorilor și am foarte multe chestii și atunci de asta m-am înscris, adică mă înscriu și eu să vedem, să mai discutăm în ideea în care dacă nișa este diferită, adulți care sunt, de exemplu, deja familii și au nevoie să învețe și să progreseze în carieră sau să facă salt sau să treacă de la un job la altceva, sau dacă sunt studenți sau sunt elevi care încă stau înainte de examen și am niște nedumeriri cum să mă adresez sau cum să mă profilez. Da, de ce vrei să mergi către toți? Nu știu pe cine să aleg, deci înțelegi? Deci nu vreau să mă duc către toți. Ok, dar treaba e Am foarte dorit să simplă. ajut la... Ai Pe... persoane cu familie, Da, da? Și mai ai studenți și elevi. da, Deci, ai persoane cu bani și da, ai studenți și elevi. da, da. Deci, na, cam asta îi, știi? La elevi o să le fie greu pentru că trebuie să meargă către părinți să ceară Acolo bani. am o adresare dublă la părinți Trebuie să care te adresezi plătesc către și, părinți. da, La studenți, respectiv, la fel. da. Acum, ca să și facem bani din cursurile astea, trebuie să ne adresăm și persoanelor care au bani, dacă putem. Deci dacă e să alegem între persoanele care nu au bani și persoanele care au bani, prefer să merg către persoanele care au bani, Mhm, pentru că o să fie mult mai ușor. Nu da, zic că, ok, vreau să învăț și elevii, dar dacă uh, la elevi îmi cumpără unul din 100, dar la părinți îmi cumpără 5 din 100 sau 50 din 100 sau știu eu, mult mai mult, clar că merg către varianta respectivă. da, Pentru că, ok, eu vreau să-i ajut, dar dacă mă storce de energie toată treaba asta și de energie și de bani, pentru că e și partea de promovare, na, asta e, oricât aș vrea eu să-i ajut, dacă ei nu sunt pregătiți financiar, nu o să pot să-i ajut. da, Deci, și din ce îmi spui atunci, tu, părinții, clar. da.
Da, însă părintele vrea, copilul atunci nu adică și la responsabilizare și la implicare din partea celuilalt este o diferență între copii, adică adolescenți și, hai să zicem, cei care sunt maturi și au lucrat pentru banii aceia, știu în ce investesc, știu ce așteaptă și au deja experiență. Are sens ce îmi spui în mai multe privințe. Ok. Eu așa aș merge. Eu și la Academia de Animație, reclamele îmi rulau de la 25 sau 30 de ani în sus. Mhm. Pentru că știam că am avut și uh, elevi, dar nu știu, vreo 2 sau 3. Foarte puțin. Și la ei le-am dat cu ceva reducere de vreo 30% sau nu știu cât. Le-am dat reducere că fiind elevi am zis că na. Da, era partea care făcea excepția, deci Da, erau puțini și na, cumva mă bucuram că sunt tineri și aleg să meargă în direcția asta de online și atunci eu le-am dat, cred că nu știu, vreo 30% dar nu mai știu cât le-am dat, dar clar le-am dat o reducere destul de mare pentru că na, au ajuns și ei acolo, dar nu era targetul meu. mhm. Ok, mulțumesc. Cu plăcere. Ok, hai să vedem. Dăinița, o seară frumoasă. Alexandra, cum îmi dau seama care e audiența cea mai potrivită cursului meu? Ce categorie de persoane? Um, Alexandra, păi în primul rând aici ar trebui să vezi ceva statistici, cine își deschide cele mai multe business-uri, cam care este vârsta. Și mai e o chestie, când nu știi, efectiv nu știi în ce direcție să mergi, de exemplu cu vârsta, și tu ai trecut prin transformarea respectivă, adresează-te oamenilor care sunt cam de aceeași vârstă cu tine. Deci, Alexandra, dacă tu ai, nu știu, 30 de ani, te adresezi celor de 30 de ani. O să-ți fie mult mai ușor să vorbești cu ei. Ți este mult mai ușor să vorbești cu o persoană care este de o vârstă apropiată decât cu unul care este mult mai tânăr sau mult mai în vârstă. Eu aveam 17 ani atunci, acum 21. Ok, la 17 ani este cam greu pentru că acolo deja trebuie să ceară bani de la părinți și tu ai cam fost o excepție pentru că îs puțin la 17 ani care își deschid firmă. Deci de la un 21-22 în sus. Pentru că aș merge de la un 22 până la un 35 maxim pe acolo. Dar, repet, o să vină și persoane mai în vârstă. Acum, mai tineri, nu cred, dar mai în vârstă, da, pot să vină. Și e ok cu asta, adică nu e nicio problemă. Pentru că o să le placă povestea ta și atunci, da, o să fie atrași. O să zică, ia uite, Alexandra de la 17 ani, ce a reușit să facă, păi eu am 30, ce naiba, nu pot? Hai că vreau și eu să fac. Și atunci se duce la Alexandra, chiar dacă Alexandra are 21, se duce la Alexandra să învețe de la ea. Așa funcționează. Da, deci vezi și ceva statistici că o să te ajute și asta, dar din punctul meu de vedere o să-ți fie mult mai ușor să discuți cu cei care sunt la o vârstă apropiată de tine, dar dacă din statistici reiese că nu sunt cei care își fac firme sau sunt foarte puțini, atunci trebuie să mai urci. Da, da, asta, bineînțeles, rămâne de văzut dacă găsești ceva statistici. Ar trebui să fie pe undeva. Ok, cu plăcere. Bun, închidem.
Mai sunt ceva întrebări? Mai vrea cineva să vorbească sau putem să ieșim? Hai să vedem. Mai stăm 2-3 minute, după care ieșim. Acum, ce vreau să vă mai spun? Vă răspund gratuit la aceste întrebări și dacă chiar vreți să lansați un curs, scrieți pe chat, pentru că s-ar putea ca informația respectivă să vă ajute foarte mult. Dacă nu, asta e, eu n-am de unde să știu care sunt întrebările voastre. Bine, eu știu în general așa care sunt întrebările din discuțiile 1 la 1, dar nu știu punctual la fiecare. De exemplu, cum a fost la Alexandra. Eu am impresia că voi stați până la final să vedeți dacă mai sunt întrebări, să vedeți răspunsul. Și cum nu are nimeni întrebări, stăm toți așa și ne uităm la ecran. Bun. Nu mai stăm. Ieșim din întâlnire. Cam asta a fost. Cum vi s-a părut? Cum a fost prezentarea? Hai, pe o scară de la 1 la 10, v-a plăcut, nu v-a plăcut? Bine, vă întreb și eu acum la final, când nu... Da. Dacă a stat până la final, mă gândesc că v-a plăcut. Exact, Alexandra, da. 10. Super. Adică dacă rămâne mai puțin, vreau să vă mai întreb ceva. Da, acum nu o să rămâne mai puțin. Da, a fost clar. Ceilalți? Hai să vedem, că mai suntem încă vreo 18. Bun, nu mai pleacă nimeni. Bun. Da, aș vrea să-mi răspundeți. Uite, suntem 17. Iar suntem 18. A plecat cineva, a venit altcineva. Deci, vreau să vă întreb ceva. Da, să fiți sinceri și chiar să răspundeți. Dacă faceți altceva, încercați să răspundeți repede. Bine? De obicei, se stă așa până la final. Am avut 40 și ceva la un moment dat, după aia am mai plecat, după ce ajung la final, lumea din nou mai pleacă, dar tot timpul rămânem vreo 15-20 de persoane aici pe Zoom, chiar dacă nu mai sunt întrebări, nu mai este absolut nimic, s-a terminat, totul este gata, dar la fiecare webinar 15-20 de persoane stau pe Zoom, nu au întrebări, nu zic absolut nimic, dar nici nu pleacă de pe Zoom. Și atunci, eu sunt foarte curios dintre cei care sunteți aici. Ce vă ține să stați până la final, dacă nu aveți întrebări, dacă totul este clar? Măcar vreți să lansați un curs? Sunteți interesați de asta, să lansați un curs sau nu înțeleg. Și vă rog să scrieți pe chat și dacă faceți altceva, nu știu, încercați să scrieți, da, vreau să lansez, nu vreau să lansez. Mi-a plăcut tenorul, calmul, echilibru, ritmul. Da, super, super. Vrei să vorbești? Că am văzut mâna ridicată. Stai că pot să... Unde să astea Da, cu microfoanele, gata. vroiam să spun că Puteți să porniți microfoanele. Da. noi așa am fost învățați că dacă suntem la un curs într-o sală, fie sală virtuală, până când profesorul nu iese din clasă, noi stăm. Deci îți dai seama că am primit adineauri răspunsul și mă ridic și am plecat. Adică cum e? Am Deci înțeles, mi am se înțeles. pare o chestie de bună creștere, ăia cei 7 ani de acasă, că stăm până când proful zice, bun, la revedere, mi-a plăcut, serus, pa. Deci eu Da, așa super, văd, super, eu super. așa văd.
Da, da. Ok, ia uite că apar și răspunsurile acum. Da, vreau să lansez, Seba. Da, vreau să lansez. Da, vreau să lansez. Poate mai auzim ceva nou și interesant. E una de asta am rămas. Ok, Alexandra. Da, Alexandra, tu vrei să lansezi sau nu vrei să lansezi? Irina, vreau să lansez un curs despre plante și sănătate cu plante. Ok. Miara, eu doar ascult. Ok. Este obligatoriu să facem un site. Eu lucrez la un curs de vânzări pentru medicii stomatologi. Nu, Miara. Adică avem, în mod normal avem un fel de site, dar este pagina unde te înscrii la webinar, atât. Dar nu avem o pagină de vânzare sau știu eu altceva. Se poate și fără pagina respectivă, dar până la urmă un site costă $50 un domeniu și un server și nu e mare lucru. Ok. La școală sunt elevi care nu sunt interesați, dar toți sunt implicați. Ok. Calmitatea. Ok, nu știu dacă ați scris tot. Cred că n-ați scris, dar bine, e și ceva normal. Cu siguranță sunt persoane care chiar nu pot să scrie. Deci, în mare parte, din ce văd eu, vreți să lansați, doar că nu aveți întrebări și este totul clar. Sper că v-ați luat informație din acest webinar și uh, mergeți cu mai multe informații decât când ați venit, pentru că ăsta este scopul. Chiar dacă nu lucrăm împreună, că nu e obligatoriu să lucrăm împreună, important este să fie cât mai clar și să puteți să puneți în practică ce ați învățat aici. Acum, știu că nu am venit și v-am spus exact cum puneți o reclamă, cum faceți pagina, landing page-ul, pentru că ne-ar lua foarte mult timp să le facem astea, dar nu astea sunt problema, ci structura. De obicei, structura este problema, sistemul, da? Ce sistem folosim, pentru că restul, partea tehnică se face. Puteți să lucrați cu cineva, nu știu, o pagină de webinar, dacă stați pe ea un pic, tot o faceți, dar structura este cea mai importantă. Și din nou, eu vă recomand să mergeți pe varianta asta de lead-uri, da, de trafic către o pagină unde se înscriu la webinar, după aia participă la un webinar și din webinar vin la întâlnirile 1 la 1. Nu trebuie să vină 100 de persoane la întâlnirile 1 la 1 pentru că nu ați face față. Deci cine își dorește să facă un webinar, în webinar să fie 500 de persoane, din 500 de persoane să vină 100 la întâlnirile 1 la 1, să aveți mare grijă ce vă doriți. Eu nu aș putea să gestionez acum, de exemplu, 100 de persoane. Vă dați seama dacă mi s-ar... Bine, oricum nu aveți cum să vă înscrieți, că la mine este setat undeva la, nu știu, 4 întâlniri maxim pe zi și nu știu câte zile în calendar. Deci, oricum nu cred că este loc de 100 de persoane, dar ca și idee, dacă ar fi 100 de persoane, mi-ar fi foarte greu de gestionat. Dar și cu persoane puține, ați văzut chiar la început, cu persoane puține, 8 persoane în Zoom, 4 au cumpărat 4.000 de euro, peste 4.000 de euro. Deci e simplu. Scopul nu este să lucrăm foarte mult, scopul este să lucrăm cât mai smart, încât să și ajutăm oamenii și în același timp să facem și noi bani. Că degeaba îi ajutăm dacă noi nu facem bani, că nu suntem ONG și nu o să putem să facem asta la infinit. Și dacă facem bani și nu îi ajutăm, iar nu este ok, pentru că pe termen lung nu va funcționa. Va funcționa pe termen scurt, ok, ai luat banii și pa, la revedere, dar pe termen lung nu o să funcționeze. Deci trebuie să fie un echilibru acolo.
Da, mulțumim, a fost interesant și vă urmăresc în continuare până lansez proiectul, mă, Inspirații în Acțiune. Super, Mioara. Ești în lista mea de e-mail, o să mai primești e-mail-uri. Dacă vrei să lucrăm împreună când o să lansezi, putem să ne auzim la o întâlnire 1 la 1 și să vedem dacă pot să te ajut sau nu, când te decizi să lansezi. Acum, eu din ce am observat până acum, încercați să nu amânați foarte mult. Pentru că s-ar putea ca peste o lună, 2, 3 luni să vină alții să lanseze. Exact pe ce faceți voi. Pentru că nu suntem singuri în niciun domeniu. Tot timpul, când noi avem o idee, cineva mai are ideea respectivă. Dar depinde când o punem în aplicare. Ok, cam asta este pentru azi. Este aproape ora 9. O să ieșim din Zoom și păstrăm legătura pe e-mail, WhatsApp, aveți și numărul meu de WhatsApp pe grupul de WhatsApp. Am văzut că mulți ați venit de acolo. Deci, oricând puteți să-mi scrieți și vă răspund. Dar cel mai simplu pe e-mail. Vă doresc o seară frumoasă în continuare. Cei care v-ați înscris la întâlnirea 1 la 1, ne vedem pe Zoom. Ceilalți, poate ne mai vedem la un webinar, ne vedem în online, vedem. O seară bună în continuare. Pa, pa!